Noaptea în care ginerele meu și-a ridicat mâna, mama lui zâmbea satisfăcută, iar fiica mea își ferea privirea spre podea, am înțeles limpede un singur lucru. Dacă mă lăsam cuprinsă de emoție, pierdeam totul. Mă numesc Margaret Hale. Am 58 de ani și locuiesc într-un cartier liniștit de lângă Charlotte, Carolina de Nord, unde oamenii fac cu mâna politicos și pretind că nimic întunecat nu se întâmplă după ușile încuiate. Timp de aproape 3 decenii, mi-am construit o carieră în managementul crizelor. Eram femeia pe care firmele o chemau când reputații întregi erau în flăcări și scandalurile amenințau să le distrugă tot ce construiseră. Sarcina mea nu era să mă panichez, ci să aștept, să observ și să lovesc în clipa potrivită. Niciodată n-am crezut că voi folosi aceleași abilități pentru a-mi salva propriul copil. Fiica mea, Lena, avea 33 de ani în acea primăvară. Era inteligentă, cu un spirit ascuțit și o planificatoare urbană pasionată de ideea că străzile și parcurile pot schimba felul în care oamenii se tratează între ei. Cu 2 ani înainte se măritase cu Ethan Brooks. Pe hârtie părea omul perfect, investitor imobiliar, bine conectat, donator generos la gale caritabile, detaliu pe care mama lui, Diane, îl repeta fără încetare. Cina de duminică urma să fie simplă, o aducere aminte retrasă pentru soțul meu decedat, Thomas. Lena a ținut morțiș să găzduiască, voia să gătească mâncarea lui preferată, ca și cum reconstituirea acelei rutine ar putea păzi tristețea să nu se împrăștie și mai mult în viețile noastre. Când am sosit, masa era impecabil aranjată, lumânări parfumate, șervețele pliate ca într-un spectacol bine repetiționat, iar în surdină răsuna o muzică suavă. Totul părea dubios de perfect. Lena m-a îmbrățișat strâns, dar corpul era rigid. Purta mâneci lungi, deși aerul cald al Carolinei invita la lejeritate. Zâmbetul îi apărea punctual, apoi dispărea când întorcea spatele. Mamă, i-a șoptit ea, mă bucur că ai venit. Ethan m-a întâmpinat cu un farmec lustruit până la gene, iar Diane mă contempla de la celălalt capăt al camerei, cu privirea ascuțită și buzele curbate într-un surâs plin de judecată. Am început să mâncăm politicos, vorbind despre subiecte sigure, trafic, proiecte noi de dezvoltare, valoarea proprietăților. Diane lua cuvântul în fiecare propoziție, transformând orice observație într-o lecție despre disciplină și standarde, lamentându-se că femeile din ziua de azi n-au rezistență. La jumătatea cinei, Lena a întins mâna după bolul cu garnitură și am văzut de opresia mâinii cum tremurând. Lingurița a lovit porțelanul cu un zgomot suficient de sonor ca să răsufle toată masa. Furculița lui Ethan s-a oprit în aer. S-a uitat la ea cu lentitudine calculată, ca un bărbat hotărând cât de departe poate merge. Ești emoționată?" i-a întrebat el, vocea străbătută de calm, sau doar neatentă ca întotdeauna? Lena a deschis gura să răspundă, dar cuvintele s-au unecat între buze. El s-a ridicat, fără grabă, fără furie, s-a plecat peste masă și a strâns încheietura atât de tare încât am văzut-o tresărind. Apoi s-a apropiat de urechea ei și a șoptit ceva ce doar ea trebuia să audă. Diane a râs cristalin, așa-și învață femeile lecția. Rușinea dă rezultate mai bune decât blândețea. În jur s-a lăsat o tăcere grea. Pentru o clipă, Lena mi-a căutat privirea, nu cerea alinare, ci permisiunea de a-și înăbuși durerea. Permisiunea de a supraviețui, și nu am strigat. Nu m-am ridicat de pe scaun. Nu am întins mâna spre telefon. Am stat pe loc, cu ochii înfipți în fiecare gest, fiecare cuvânt, fiecare martor al scenei. Pentru că în acele clipe nu conta să acționez, ci să mă pregătesc. Și pe măsură ce seara se adâncea, știam că toți cei din jur aveau să mă subestimeze. Acelele va fi prima și cea mai costisitoare eroare. Înainte ca Ethan să pătrundă în viața fiicei mele, Lena nu era o femeie care să-și ceară iertare pentru existență. Crescuse într-o casă în care vocile nu se ridicau niciodată pentru a câștiga o dispută. Tatăl ei, Thomas, credea că neînțelegerea nu e amenințare, ci invitație la dialog. În diminețile de duminică, turna cafea atât de tare încât trezea tot blocul, apoi rămânea ore în șir la masa din bucătărie, citind ziarul în timp ce Lena îi contrazicea fiecare frază. El nu o tăcea, o asculta, zâmbea și însăfla ideea că vocea ei contează. Lecția asta a modelat tot ceea ce avea să devină. Când era copil, răsuflarea camerei sale depindea de modul în care muta mobila. Spațiul, credea ea,
schimba dispozițiile. La 13 ani a scris un memoriu primăriei, reclamând trotuarele sparte din jurul școlii. La 21 de ani a ținut un curs despre cum aranjarea cartierelor poate vindeca comunități, pledând pentru demnitate și bunăstare. Nu căuta aplauze, ci respect. Thomas spunea mereu că ea pășește cu siguranța celui care cunoaște destinația, chiar dacă nu știe exact unde merge. Când tatăl ei și-a pierdut viața într-un atac cerebral, ceva esențial s-a fragilizat. Durerea nu i-a afectat mintea, ci a diluat hotarele. A devenit mai dispusă la compromis, mai vulnerabilă în fața deciziilor altora. Și atunci a apărut Ethan. S-au cunoscut la un forum de planificare regională în Raleigh. Lena mi-a povestit că el punea întrebări atât de bine gândite și îi cânta în slet proiectele. Admir femeile cu ambiție, îi spunea, înclinând capul cu o înțelegere aproape reverențioasă. Când vorbea despre planurile ei, Ethan asculta cu atâta intensitate, încât părea absorbit de fiecare silabă. Abia mai târziu mi-am dat seama că nu era admirație, ci evaluare. La început, el îmbărbăta independența ei. Îmi da inspirație, îi repeta. Îi trimitea flori la birou și reținea cele mai mici detalii din viața ei. O făcea să se simtă văzută, când durerea o făcuse invizibilă pentru sine însăși. Apoi au venit sugestiile. Muncești prea mult. Rostea el cu voce bâlândă, ca un sfătuitor grijuliu. Colegele tale, cu adevărat, nu te apreciază, poate că ținuta asta nu transmite mesajul potrivit în cercurile mele. Fiecare vorbă părea plină de bunăvoință, dar, fir cu fir, îi răzuia identitatea. Când mi-am dat seama că ceva nu e în regulă, Lena deja-și cenzurase felul de a vorbi. Râdea mult mai greu și răspundea cu reținere. La întrebarea cum merge la serviciu, primeam doar răspunsuri seci, parcă învățate pe de rost. Mi-am spus că își găsise ritmul în căsnicie, că poate grija mea de mamă o sufocă, că durerea după tată a întârziat să-și arate roadele. Eram atât de îngrijorată să am încredere în alegerea ei încât nu am văzut adevărul. Controlul nu se prezintă niciodată ca o amenințare. Se strecoară sub formă de grijă. Se strecoară sub chipul dragostei, neobservată, până când cineva în care ai cea mai mare încredere ajunge să-ți dicteze gândurile, cuvintele și pașii. Așa s-a întâmplat cu Lena. Când Ethan i-a sugerat, cu lacrimi de armonie, să se retragă din câteva proiecte care i-ar fi încălcat obligațiile sociale ale familiei, i-a crezut că ales echilibrul. Când mama lui, Diane, a început să-i comenteze postura, tonul vocii și utilitatea ca soție, Lena a ajuns să creadă că tăcerea și răbdarea sunt semne de maturitate. Am aflat cât de grav era abia când, la cină, fiica mea și-a lăsat privirea să cadă pe farfurie. Femeia din fața mea era tot copilul meu, dar se subțiatese atât de mult încât aproape dispărea. Nimeni nu slăbește în suflet fără să fie împins. Controlul nu începe cu țipete sau lovituri, ci cu pași mici politicoși, precum ceața ce se strecoară pe neașteptate și îți răpește reperele. După nuntă, Lena a încetat să mai sune în drumul spre casă. Acele 10 minute de râs, confidențe și mărunte victorii păreau acum o amintire. Când am întrebat de ce, mi-a răspuns că serile sunt pline. Ethan avea nevoie de liniște, de pace, un cuvânt frumos pentru tăcere impusă. La început mi s-a părut faiersk. Căsnicea cere compromisuri, până când am observat schimbarea din dulap, culori palide, mâneci lungi, bijuterii discrete. Ethan vrea ceva mai sobru, pentru imaginea lui, și mi-a zis ea cu un zâmbet forțat. Imaginea își devenise scuză pentru orice mică interdicție, să nu participe la evenimente de networking fără el, să refuze un rol de conducere care ar fi atras atenția nepotrivită, să știe când să facă un pas înapoi în fața bărbaților puternici care preferă soții supuse. Sfaturile veneau mereu ambalate în grijă. Diane le spunea cu voce bâlândă, o căsnicie de succes înseamnă să-ți cunoști locul. Și Lena ajunsese să repete fraze venite parcă din gura mătușii lui, cu o voce împăciuită și rațională. Când am întrebat-o dacă e fericită, m-a privit întârziat, ca și cum ar fi căutat răspunsul în altă parte, apoi mi-a zâmbit. Desigur, mamă. Sunt doar obosită. Însă oboseala nu-ți golește privirea și nu-ți șterge râsul. Cea mai mare schimbare a venit în clipa când a încetat să mai contrazică. Când Ethan spunea nu, ea dădea din cap. Când critica mâncarea ei, își cerea scuze.
Când se decidea orice, de la programul zilei până la planurile de viitor, Lena se retrăgea. Într-o seară, am întrebat-o direct: te simți în siguranță? S-a încruntat, s-a amuzat, apoi s-a închis în ea, în câteva clipe care mi-au rupt inima. Condițiile loveau atât de încet, atât de tăcut, încât abia dacă o mai recunoșteam. Iar ceață, așa cum știu acum, își dezvăluie ura doar atunci când totul e deja pierdut. De ce ai pune o astfel de întrebare? Ethan nu m-ar răni niciodată. A rostit Lena replica cu atâta rapiditate, încât părea recitată pe din afară. În acel moment, mi-am amintit de tonul același pe care l-auzeam în sălile de conferință pline cu directori care protejau lideri toxici, sau în convorbirile de criză în care angajații apărau tocmai cei care îi distrugeau. Era glasul cuiva care învățase că orice rezistență are consecințe. Cea mai periculoasă ispravă a lui Ethan fusese să convingă-o pe Lena că fiecare conflict era din vina ei. Dacă el se enerva, se simțea împins. Dacă se retrăgea, se simțea dezamăgită. Dacă o critica Diane, însemna că mai avea de lucrat la ea. Răspunderea i s-a transformat într-o povară purtată singură. Până când a încetat să mai mărturisească temerile, ajunsese să creadă că însă și frica era o dovadă de slăbiciune. Că dragostea cere rezistență. Că mariajul înseamnă să te micșorezi. Eu, până atunci antrenată să descoper tipare și să prevestesc colapsul, mi-am dat seama prea târziu că fiica mea trăia, în fiecare zi, într-o criză. Iar semnele nu mai erau deloc subtile. Prima dată când Ethan a trecut linia nu a fost într-un acces de furie. A fost, de fapt, un gest mărunt, perfect orchestrant. Într-o după-amiază obișnuită, în timpul unei cine cu prietenii de familie, Lena a corectat foarte calm o informație referitoare la un proiect urbanistic. Era prima oară. Cu siguranță nu. Public, Ethan a zâmbit, ca de obicei. Câteva ore mai târziu, în mașină, n-a ridicat tonul. I-a pus mâna pe genunchi și a strâns încet, deliberat, până i-a luat suflarea. A spus că l-a făcut de rușine, că ar trebui să învețe când e cazul să tacă, că femeile inteligente își compromit adesea căsniciile uitându-și rolul. Strângerea i-a lăsat pe piele o vânătaie perfect conturată după forma degetului mare. Când, tremurând, a arătat-o mamei sale, Diane, nu a văzut nicio surpriză. A dat din cap, așa-și pun bărbații ordine. Trebuie să fii recunoscătoare că te corectează de la început. Generația mea a învățat aceste lecții fără să se plângă. I-a spus să poarte fuste mai lungi, să nu-l contrazică în public și să nu pună la îndoială autoritatea. A învățat-o să-și ascundă vânătaia cu corector, aplicație în 3 pași devenind un ritual. Mai întâi galben, apoi fond de ten, la final pudră. Atunci am înțeles că nu era o problemă de familie, ci un întreg sistem. După acel episod, lucrurile au escaladat în trepte mici, un îmbrâncel mascând urgența, o ușă trântită prea aproape, o mână care îi bloca brațul când voia să plece. Și totdeauna veneau apoi lacrimile și cadourile, scuzele și promisiunile. Ethan plângea credibil, invoca stresul, presiunea, iubirea lui covârșitoare. Diane întărea ciclul, rezistența era loialitate, durerea formare, tăcerea înțelepciune. Lena învățase să ascundă acele semne, iar eu priveam neputincioasă cum fiica mea se pierdea în propria ei viață. Roșeața serie abia se stinsese când am început să-mi dau seama că ceva nu era în regulă cu Lena. Mânecile lungi deveniseră nelipsite din garderoba ei, machiajul îi părea tot mai strategic, iar scuzele despre stângăcia ei deveniseră modă. Încet, dar sigur, renunțase să mai vină la mine fără să anunțe, să se schimbe în fața mea, să mă lase să o văd cu adevărat. O priveam cum tresărea ori de câte ori ridicam vocea, cum își măsura pașii înainte să rostească un cuvânt, cum întreba cu timiditate permisiunea pentru lucruri pe care, odinioară, le hotărâse fără intare. Într-o după-amiază am prins-o uitându-se în telefon, cu lacrimi tăcute șerpuindu-i pe obraz. Când am întrebat ce s-a întâmplat, a zâmbit amar și a spus că nu-i nimic. Insistând, abia a șoptit: trebuie doar să fiu mai bună. Acel trebuie i-a înfipt în mine un cui rece. Nici o femeie nu decide, din proprie inițiativă, că trebuie să fie mai puțin, dacă nu i s-a șoptit îndată că există ca o problemă. Și-a amintit de roșeața care îi învăluise mâna în acea seară la cină, când Ethan îi strânsese încordat încheietura,
iar Diana izbucnise într-un hohot râs acel moment când am văzut, în sfârșit, toată înscenarea. Rândurile bine închegate, replicile repetate, ovațiile pentru cruzime. Crezuseră că și eu eram o femeie care frizează, scuza, normalizează. S-au înșelat. Căci, pe când Lena învățase să supraviețuiască micșorându-se, eu îmi petrecusem viața dărâmând sisteme care se hrănesc cu tăcere. Așa că, în timp ce priveam cum fiica mea își pleacă capul, mi-am făcut în gând o promisiune, ultimul moment în care cineva îi va preda ideea că durerea e iubire. Nimeni nu și-a dat seama că îmi făcusem planul. Nici amenințări, nici confruntări zgomotoase. Ca și cum, an de-a rândul, aș fi gestionat crize corporatiste, am început să strâng dovezi, date, ore, martori și mici contradicții care să dezvăluie adevăruri mai mari. Am vorbit cu Lena cu bâlândețe, asigurându-mă că fiecare pas înainte îi aparține doar ei. Timp de 3 zile nu s-a întâmplat nimic. Apoi a început contraatacul, șoapte în spatele ușilor, colegi care încetau să răspundă la mesaje, femei care o ocoleau la evenimente profesionale, proiecte pe care le coordonase revenindu-i altcuiva, sub pretexte vagi despre concentrare, imagine, stabilitate și din nou cuvântul acela, imagine. O săptămână mai târziu, a fost chemată la biroul șefului ei și sfătuită să-și ia o perioadă de odihnă și până își rezolvă situația personală, cu acel consimțământ mutual și care dădea loviturii un aer civilizat. S-a întors acasă palidă, cerându-și iertare că mi-a creat probleme. I-am recunoscut tactica, izolarea. Apoi au venit după mine. O plângere anonimă mi-a scos la iveală etica îndoielnică. Dosare vechi au fost redeschise. Articole online au răsărit ca din pământ, sugerând că sunt o mamă manipulatoare, că exploatez suferința fiicei pentru publicitate și influență. S-a strecurat insinuarea că eu exagerez, că Lena e instabilă, că Ethan e un om respectat nedreptățit. Niciuna dintre acuzații nu era desăvârșit falsă. În asta consta genialitatea lor. Au torsionat adevărul exact atât cât era nevoie ca să o trăvească orice percepție. În spatele ușilor închise, cercul Dianei și-a intrat în rol, consilii caritabile, prânzuri discrete și apeluri făcute în șoaptă. În câteva săptămâni, povestea s-a răspândit silențios, dar eficient. Lena ajunsese dificilă, prea emoțională, ușor influențabilă, iar eu, autoritar, răzbunător, obsedat de control. Am mai văzut această tactică. Discreditezi victima până când adevărul nu mai contează. Lena a resimțit-o imediat. A început să ignore e-mail-urile, să evite mesajele. Într-o seară mi-a șoptit, cu voce tremurândă, că poate ar trebui să punem o pauză, să mai dăm o șansă lui Ethan. În acel moment am realizat cât de aproape eram de a o pierde din nou. Pentru că frica nu trăiește doar în vânătăi, ci și în oboseală. Lena era extenuată de a se apăra, de a fi monitorizată, de a explica non-stop. De a lupta cu oameni care zâmbesc în timp ce o trăvesc. Stăteam față în față cu ea la masa din bucătărie și îi prindeam palmele înghețate în ale mele. Dacă te întorci la ei, i-am spus calm, toate astea se vor opri, pentru o vreme. Ochii se umeziră, căutând stabilitate. Am continuat, dar apoi va fi și mai rău, pentru că vor ști că te pot distruge. Nu a replicat, doar a plâns. Acea noapte m-a ținut treaz cu o realizare rece. Ethan și Diane nu voiau să câștige în instanță. Voiam să ne doboare prin uzură, să epuizeze încrederea pe Lena, să-mi submineze mie puterea și să transforme adevărul în zgomot, până când tăcerea părea mai sigură. Ei nu știau însă că eu îmi clădisem întreaga carieră supraviețuind războaielor de uzură, pregătindu-mi mereu lovitura finală. Pentru că atunci când cineva te atacă în punctul cel mai vulnerabil, îți arată chiar frica lor cea mai mare. La ora 2:14 dimineața a sosit mesajul. Fără nume, fără subiect, o singură propoziție. Trebuie să vezi ce a fost ascuns înainte ca Ethan să învețe să se ascundă. În atașament, un link securizat și un cod valabil 24 de ore. Nu m-am grăbit să o trezesc pe Lena. Am rămas singur la birou, casa scufundată în liniște, pulsul meu bătând calm, ghidat de instinct. Nu era o amenințare, ci o invitație. Am deschis dosarele unul câte unul. Mai întâi, înregistrări audio, vocea Dianei, limpede și calculată, instruind un interlocutor pe care îl numea familie.
Vorbea despre gestionarea situațiilor, despre cum se croiește o narațiune și despre cum unora dintre femei le trebuie presiune ca să-și cunoască limitele. Râdea discret în timp ce explica cum să fragilizezi rezistența fără să lași urme vizibile. Apoi, e-mail-uri vechi de ani, trimise de Diana unor contacte private, referindu-se la Lena încă înainte de nuntă. O numea încăpățânată, incomodă, o problemă ce trebuie remediată din timp. Mâinile mi s-au înmuiat, însă adevăratul șoc m-a lovit abia în ultimul folder, un raport de poliție scanat, datat cu 11 ani în urmă. Moartea tatălui lui Ethan fusese încadrată drept o căzătură accidentală pe scări, iar dosarul fusese închis în grabă. În acea clipă, am înțeles că miza era mult mai mare decât neînțelegeri de familie. Adevărul, odată scos la iveală, urma să ne arate cât de adâncă putea fi minciuna. Niciun rechizitoriu, niciun demers oficial, doar raportul acela în care, cu creionul, un anchetator novice își notase în margine observații care nu apucaseră să ajungă în concluzia finală. Distribuția leiunilor era complet neconformă cu o singură cădere. Existau multiple puncte de impact. Martorii și-au retras declarațiile după ce familia intervine. Apoi, atașate, sute de pagini cu dosare medicale, fotografii sugestive și un calendar riguros care mi-a stârnit un nod în stomac. Ethan crescuse într-o casă în care violența devenise banală, tăcerea fusese impusă, iar autoritatea mamei sale, absolută. Diane nu doar că supraviețuise abuzului, ci îl rafinase până la perfecțiune. Iar ultimul fișier audio îmi confirma, în tonuri sumbre, ceea ce hârtia sugera, Diane vorbind târziu în noapte, iritată, sarcastică. Când Ethan îndrăznea să insiste că vrea să plece, ea îi răspundea cu un calm de granit că bărbații cred mereu că pot dispărea când nu le mai folosești. Eu l-am învățat contrariul. Urmă o pauză prelungă, un oftat. Ethan nu-și amintește tot. Nici nu trebuie. Știe doar ce contează. Am închis fișierul cu o greutate strivindu-mi pieptul. Nu mai era doar despre căsătoria fiicei mele, era despre o moștenire a controlului. Despre o femeie care își modelase fiul până a deveni o prelungire a propriei voințe. Despre un mecanism care nu descompunea oamenii din greșeală, ci îi pregătea să nu se mai ridice niciodată. Dimineața următoare, expeditorul s-a dezvăluit. O femeie pe nume Rachel, fost angajat în casa Dianei cu câțiva ani în urmă. Fusese concediat în tăcere atunci când îndrăznise să pună prea multe întrebări. I-a păstrat copii după documente și înregistrări. Povestește că a așteptat momentul în care cineva să fie pregătit să asculte. Am văzut ce a făcut acelei fetițe. Mi-a scris. Și n-a mai putut rămâne tăcută. Pentru prima oară de când începuse coșmarul ăsta, am simțit o schimbare. Nu ușurare, ci claritate. Știam pe cine aveam în față. Nu un bărbat scăpat de sub control, ci o moștenire creată ca să distrugă pe oricine o amenință. Acum, când aveam dovada reală, jocul urma să se schimbe. Ei credeau că sunt de neatins. S-au înșelat. Lăsaseră însă în urmă un traseu de urme, iar eu refuzam să-l ocolesc. Urma să pășesc drept prin el a doua zi. Lena a cerut să-l vadă pe Ethan. Nu din speranță, nu din teamă, ci din hotărâre. Trebuie să-l privesc în ochi, mi-a spus ea în șoaptă, și să mă aud din nou vocea. Ne-am întâlnit într-o sală de vizită cu miros de dezinfectant și hârtie veche, acel loc unde orice putere se spulberă în câteva secunde. Ethan a intrat slab și fragil, încrezător doar în aparență. Când l-a zărit pe Lena, chipul i s-a luminat de speranță. Credea că prezența ei aduce iertare. S-a înșelat. Ea nu s-a așezat. A rămas în picioare, de cealaltă parte a mesei, cu mâinile liniștite și cu spatele drept. Femeia care fusese altădată revenea la ea însăși. Nu am venit aici să negociem, a spus Lena cu glas calm, dar ferm. Ethan a deschis gura să răspundă, dar ea și-a ridicat palma. A privit-o și a tăcut. Acel gest a spus totul. El învățase să nu asculte decât când n-avea izbândă. Mi-a învățat să-mi pun la îndoială propriile instincte, a continuat ea. Și, în acel moment, cuvintele ei aveau greutatea libertății pe care i-o recâștigase. Mărturisirea lui m-a rănit. I-a mai convins că iubirea înseamnă obediență. Ai lăsat-o pe mama ta să mă șteargă bucățică cu bucățică. Și când mă opuneam,
mă pedepseai. Ethan își scutură capul, cu ochii înlăcrimați. Dă vina pe stres, pe felul în care a fost crescut, pe o iubire atât de copăleșitoare încât scapă de sub control. Lena rămase neclintită. Știu ce ți-a făcut mama, e spuse ea încet, dar cu voce fermă. Ți-a făcut-o tatălui tău, ție și apoi mie. Nu te-a crescut, te-a programat. În loc să frângi cercul, ai ales să devii exact ceea ce ai cunoscut. Umerii lui Ethan cedaseră sub greutatea cuvintelor. Pentru o clipă, zări în el copilul ascuns sub masca de cruzime, băiatul care învățase că supraviețuirea e echivalentă cu supunerea. Dar empatia nu șterge răspunderea. Îmi depun actele de divorț, îi anunță Lena, ridicându-se de la masă. Recuperezi numele meu, viața mea, munca mea. Și nu vei mai avea niciodată acces la mine. Instinctiv, Ethan întinse mâna peste masă. Un gardian interveni. Te-am iubit, e murmură el nu, e răspunse Lena cu cal neclintit. Tu ai căutat control. Iubirea nu cere permisiune ca să existe. Apoi părăsi camera. Lacrimi, rugăminți, promisiuni de schimbare, totul se izbea de pereții tăcuți ai hotărârii ei. Căci promisiunile fără răspundere sunt doar o altă formă de manipulare. Când Lena a închis ușa după ea, ceva s-a rupt înăuntru. Nu cu ecou și fără scenarii dramatice, ci pur și simplu irevocabil. Vrăjitoria s-a spulberat. În mai puțin de 2 zile, anchetatorii aveau la dispoziție înregistrările și documentele. Au urmat acuzațiile, ordinele de restricție, iar Ethan, încălcând un ordin în panică, a fost arestat din nou. Imaginea impecabilă, minuțios construită, s-a prăbușit sub povara probelor. Diane, mama lui, a încercat să intervină, să negocieze, să intimideze. Nimic nu a mai funcționat. Sistemele clădite în tăcere se prăbușesc când adevărul e rostit cu voce tare. Lena n-a privit niciodată în urmă. Și pentru prima oară de când totul a început, o zări respirând profund, liberă. Celula nu fusese niciodată încuiată, doar fusese crezută o capcană. Iar credința, odată zdrobită, nu-și mai recapătă niciodată puterea. Au trecut 5 ani de la acea cină din Charlotte. Tăcerea nopții a devenit întâi armă, apoi scut. Lena s-a mutat în centrul orașului, într-un apartament mic, inundat de lumină, deloc extravagant, fără mobilă masivă, fără uși încuiate. Geamurile sunt mereu larg deschise când vremea o îngăduie, ca și cum aerul însuși ar face parte din vindecarea ei. Lucrează acum pentru o organizație non-profit de planificare regională, proiectând spații publice pentru comunități neglijate prea mult timp. E o muncă mai liniștită decât fosta ei slujbă, poate mai puțin prestigioasă pe hârtie, dar care îi dă ceea ce nu avusese niciodată, pace. Râde din nou, nu precaut, nu șoptit, ci cu întregul ei suflet. Aleargă diminețile, gătește pentru plăcerea de a găti, nu din obligație, și-și alege hainele fără să ceară aprobarea vreunei instanțe invizibile. Aceste lucruri par mici, dar pentru cine a trăit sub jugul controlului ele sunt adevărate victorii. Lena iubește acum încet, după regulile ei. Lângă ea e un bărbat care întreabă și ascultă, care nu confunde iubirea cu posesia. Și, poate, acesta e cel mai mare triumf al ei. Când mi-a povestit prima oară că, în clipa în care el își ridicase vocea în frustrare, a tresărit, a închis ochii și s-a oprit imediat, cerându-și iertare fără să-i o ceară nimeni, am știut că ea era în siguranță. Nu pentru că partenerul ei devenise perfect, ci pentru că, în sfârșit, își dăduse seama că greșește. Pentru mine, scriu aceste rânduri tocmai pentru că am jurat să nu las tăcerea politicoasă să îngroape povestea. Nici pentru Lena, nici pentru toate femeile care mi-au scris după aceea, mărturisind că s-au regăsit în entarea ei, în epuizarea ei, în îndoiala ei. Nici pentru mamele care mi-au dezvăluit cât de mult se tem să adreseze întrebările cu adevărat importante. Ethan nu mai face parte din viețile noastre. Umbra mamei lui nu îl mai urmărește pretutindeni. Sistemul care odinioară i-a protejat nu a căzut dintr-o dată, însă s-a fisurat de ajuns ca lumina adevărului să se strecoare printre crăpături. Uneori, justiția nu are nevoie de strigăte ca să se împlinească. De cele mai multe ori, e suficient să-i fie luată agresorului puterea de a face rău din nou. Nu răzbunarea a rămas în urmă, ci adevărul, iar adevărul are obiceiul să schimbe tot ce atinge.
Înainte de a încheia, vreau să împărtășesc cu voi cele 5 lecții pe care ni le-a predat această poveste. 1. Abuzul rareori începe cu violență. El se naște din dorința de control, mascându-se în grija aparentă. 2. Tăcerea poate fi rodul fricii, dar înțeleasă și folosită cu înțelepciune devine un instrument de supraviețuire. 3. Puterea apără abuzatorii doar până în clipa în care adevărul iese la lumină. E consemnat și rostit cu voce tare. 4. Plecarea poate costa confort, reputație și stabilitate, însă rămasul poate fi o sentință cu prețul vieții tale. 5. Vindecarea nu înseamnă uitarea, înseamnă să te alegi pe tine însuți, iar și iar, până la sfârșit. Dacă povestea aceasta ți-a atins sufletul, să știi că nu ești singură. Ce lecții ai desprins tu din acest traseu? Din ce oraș ne privești acum? Dacă simți că astfel de mărturii contează cu adevărat, dă un like, distribuie și lasă-ne un comentariu. Vocea ta poate fi cea care va da curaj altora să spună, în sfârșit, gata.